Alcoolul la volan a omorât oameni în acest weekend. Cel puțin cinci accidente grave, soldate cu patru decese și mai multe persoane rănite au avut loc în perioada 22-24 august pe traseele din țară. Unul dintre cazuri s-a produs în apropiere de satul Alexeevka din raionul Iedineț, un adolescent de 18 ani fără permis de conducere care avea și doi pasageri la bord s-a inversat cu mașina într-un câmp. Toți trei au fost duși la spital unde la scurt timp șoferul de 18 ani și unul dintre pasageri de 16 ani au decedat. Cel de-al treilea tânăr se află în continuare sub supravegherea medicilor. Un alt caz tragic s-a produs în satul Zaim din raionul Căușeni. O biciclistă a fost tamponată mortal de un adolescent de 18 ani în stare de ebrietate și fără permis de conducere. Băiatul a fugit de la fața locului însă la scurt timp, a fost reținut pentru 72 de ore, iar pe numele său a fost pornită o cauză penală. Iar în data de 22 august, un alt caz tragic s-a produs pe un drum dintre satele Aluniș și Recea din raionul Râșcani și de această dată un tânăr de 22 de ani a urcat în stare avansată de ebrietate la volan și s-a răsturnat cu mașina într-un câmp. În urma impactului, unul dintre cei trei pasageri pe care i avea în mașină în vârstă de numai 17 ani a murit la fața locului. Alți cinci tineri au ajuns la spital în urma altor două coliziuni violente. În data de 23 august, în apropierea satului Brătuleni din Raigonul Nisporeni, două adolescente, ambele de 18 ani, au ajuns la spital după ce mașina în care se aflau s-a lovit mai întâi într-o placă de beton, apoi s-a răsturnat în șanț. La volan se afla un tânăr de 22 de ani, fără permis și cu un grad de alcoolemie de 0,37 mg pe litru în aerul expirat, iar un alt șofer care avea o concentrație de alcool de 1,02 mg pe litru a ajuns la spital împreună cu două pasagere pe care le avea în mașină. Asta după ce un câine i-ar fi ieșit în față, iar el ar fi încercat să evite impactul. Cazul a avut loc în data de 22 august în satul pe din raionul Drochia. Toate cazurile sunt investigate de poliție.